Bună ziua! Mă numesc Diana Jalbă, activez de aproape 2 ani în cadrul oficiului Avocatul Poporului în calitate de consultantă superioară în cadrul Direcției Promovarea Drepturilor Omului și Comunicare. 2 ani în urmă, Diana a participat la un concurs destul de important de funcția consilier consultant superioară. Ea a câștigat această funcție, a fost o luptă destul de importantă, a fost cea mai bună în toate 3 etape de angajare. Că pentru mine este esențial să am studii superioare. Din motivul că, având dizabilitate, pentru mine foarte multe joburi sunt interzise. Nu vorbesc de accesibilitate, dar eu nu pot, de exemplu, lucra într-un loc unde trebuie foarte mult să te miști, să stai în picioare. Adică asta nu este important. Eu cred că aceasta este esențial. Diana, în primul rând, este o profesionistă în domeniul său, care ne ajută să devenim mai buni în domeniul drepturilor omului, în procesul de promovare și educare a drepturilor omului. Pe lângă faptul că Diana este aproape de 2 ani o colegă care ne ajută să înțelegem mai bine necesitățile persoanelor cu dizabilități, la care să atragem atenția nu doar în procesul de educare, dar și în politici, și atunci când avem o cerere în examinare, să vedem acest unghi al necesităților grupurilor persoanelor vulnerabile. Eu am primit anunțul la probă scrisă și dat fiind faptul că întâmpin unele dificultăți în scris, după multe dubii, eu tot așa am avut curaj și am scris un mesaj, un e-mail, unde am cerut permisiunea să vin la proba scrisă cu laptop. Nu doar că mi-am permis să vin cu laptop, m-am așezat la calculatorul din sala de ședințe. Dacă nu ar fi această acomodare rezonabilă, eu probabil nici la interviu nu aș fi, nici la etapa de interviu nu aș fi fost selectată, fiindcă nimeni n-ar fi putut să citească ce am scris în acel test. Așa că eu cred că asta merită de menționat, este demn de menționat. Faptul că Diana este membră a echipei noastre și mă bucur foarte mult că este membră a echipei, colegii înțeleg mai bine necesitățile, forma prin interacțiune și aduce la reducerea distanței sociale între o persoană care, spre exemplu, multe angajați din cadrul oficiului nu au interacționat anterior cu grupurile, cu persoanele cu dizabilități și asta ajută să fie mai empatici, să interacționeze mai liber, să știe cum să interacționeze și ce tipuri de mesaje să transmit. Posibil că ar fi că încă este dificil societății să vadă dincolo de dizabilitate. Vreau să mă adresez seminilor mei cu dizabilități. Pe parcursul acelor
6 ani care au trecut între absolvirea masterului și angajarea la Oficiul Avocatului Poporului, eu am înțeles un lucru, că în Moldova persoanele cu dizabilități, pentru a duce un trai decent, trebuie să dea din coate. Și nu atât să se revolte, să iasă la proteste, nu știu cum să spun, dar anume să nu renunțe după primul, nici nu eșec. Fiindcă unde a fost la un interviu nu este un eșec. Eu până la 24 am fost la 6 interviuri până a veni aici. Dar să știe că totul depinde de ei. Încurajez instituțiile publice, în special, să creeze un spațiu de atragere a persoanelor cu dizabilități, să promoveze mai departe dreptul la muncă a persoanelor cu dizabilități și să fie, ca și noi, exemple pentru alte